La troițele din comuna Vadul Moldovei au fost depuse coroane cu ocazia împlinirii a 103 ani de la Marea Unire. Iulian Bogdana Mariei, primarul comunei Vadul Moldovei, împreună cu viceprimarul Elena Răileanu și câțiva copii, au luat parte la acest demers. Împreună cu doamna viceprimar Răileanu Elena, doamna director Iacob Alina și câțiva copilași, am sărbătorit 103 ani de la Marea Unire și am adus un pios omagiu bravilor eroi, depunând coroane la troițele din comună, a transmis primarul comunei Vadul Moldovei, Iulian Bogdana Mariei.